Alesule, te-ai întrebat vreodată de ce există anumite lucruri despre tine? Semne interioare, o sensibilitate spirituală, durerea tăcută pe care nu o poți explica, care te-au separat de toți ceilalți. Mesajul de astăzi este clar. Acele semne interioare pe care le-ai pus la îndoială nu sunt întâmplătoare. Ele sunt semnătura sacră a lui Dumnezeu asupra vieții tale, confirmându-ți destinul și chemarea. Vezi asta chiar acum, pentru că cerul este gata să-ți dezvăluie scopul tău unic în Hristos. Și acel dor profund pe care îl simți înăuntru, întrebările, căutarea, nu este goliciune. Este dovada că spiritul tău este pus deoparte, că ești poziționat pentru ceva remarcabil. Acele marcaje nu sunt defecte, ele sunt dovada că ești ales pentru o lucrare pe care numai tu o poți face. Nu ești trecut cu vederea, ești marcat de Dumnezeu însuși, ceea ce ești pe cale să auzi te poate surprinde sau chiar zdruncina. Acesta nu este un mesaj de divertisment, este un apel la trezire. Prin fiecare moment, Hristos rămâne ancora ta, speranța ta și sursa ta. Nu ești aici întâmplător. La sfârșitul acestui videoclip vei ști exact cum să mergi cu îndrăzneală în scopul tău dat de Dumnezeu, chiar dacă l-ai pus la îndoială de ani de zile. Dar iată prima revelație. Ceea ce credeai că sunt slăbiciuni sunt de fapt amprente divine, dovada unică a misiunii tale în împărăție. Alesule, dintre miliardele de videoclipuri de pe YouTube și milioanele de canale, acesta a apărut în fața ta. Chiar în acest moment, chiar în această zi, chiar în acest sezon al vieții tale. Aceasta nu este o coincidență. Acest mesaj a fost trimis pentru tine. Ascultă cu atenție, dar numai 1% vor rămâne până la sfârșit. Dacă ești cu adevărat ales, dacă spiritul tău este treaz, vei ști că acest mesaj a fost trimis pentru tine. Acest moment nu este obișnuit. Stai pe marginea unei schimbări supranaturale. Ușile la care ai bătut sunt pe cale să se deschidă. Așteptarea se transformă în primire și ca un ales pășești într-o nouă dimensiune a harului și gloriei. Ești aici pentru că spiritul tău este gata. Ești însetat de transformare, de scop, și acest mesaj a fost trimis pentru a activa ceva puternic în tine. Înainte să ne scufundăm în asta, fă primul pas chiar acum. Apăsați butonul de like pentru a declara: sunt gata să primesc acest mesaj divin. Durează doar o secundă, dar ajută la răspândirea acestui cuvânt către mii de alți aleși care au nevoie chiar acum. Abonați-vă acum pentru a deveni parte dintr-o comunitate divină care crește zilnic în credință, speranță și foc sfânt. Nu ai fost menit să mergi singur pe acest drum. Aceasta este casa ta spirituală. Comentați 77 dacă declarați ziua de azi ca fiind ziua în care pășiți în abundența divină, favoarea și descoperirea. Ce este pe inima ta astăzi? Lasă cererea ta de rugăciune în comentarii și apoi ia-ți un moment să ridici pe altcineva cu cuvinte de încurajare. Aceasta este mai mult decât un simplu mesaj. Este o mișcare vie, care respiră, de credință, unde rugăciunile sunt înălțate și miracolele se desfășoară. Când împărtășești rugăciunea ta, alții vor mijloci pentru tine. Când te rogi pentru altcineva, Dumnezeu se mișcă în moduri pe care nu ți le-ai imaginat niciodată. Nu aștepta, comentează cererea ta de rugăciune acum și ia parte la acest lanț puternic de credință. Nu ești singur, ești parte din această familie divină. Bun venit acasă! Și dacă te simți chemat să sprijini această misiune, ia în considerare să devii membru al canalului. Ajutorul tău ne permite să continuăm să răspândim cuvântul lui Dumnezeu celor care au cea mai mare nevoie. Linkul este în descriere. Acele semne interioare pe care le-ai pus la îndoială sunt semnătura sacră a lui Dumnezeu asupra vieții tale, confirmându-ți destinul.
Vezi asta pentru că cerul este gata să-ți dezvăluie scopul tău unic în Hristos. Alesule, să demontăm un mit spiritual care ține mii de oameni rătăcind în confuzie, simțindu-se descalificați și în derivă. Mulți cred în secret că durerea, cicatricile sau diferențele ciudate, empatia profundă care te face să plângi pentru suferința altora, sensibilitatea intensă la atmosferele spirituale, înțelepciunea tăcută care se simte nepotrivită, înmulțimile zgomotoase sau chiar afecțiunile fizice care ți-au modelat călătoria. Ei cred că acestea îi fac nevrednici sau descalificați de la scopul divin. Poate că te-ai întrebat de ce nu te potrivești confortabil în anumite tipare, de ce drumul tău pare să fi fost marcat de mai multe văi decât vârfuri, de ce inima ta se simte mai expusă, calea ta mai șerpuitoare și mai puțin convențională decât a celor din jur. Dar dacă chiar lucrurile pe care ai încercat să le ascunzi, locurile în care te simți cel mai frânt, nu sunt impedimente, ci planuri, dar dacă acele semne sunt dovada incontestabilă a mâinii deliberate a lui Dumnezeu asupra ta, nu blesteme aduse asupra ta, nu accidente cosmice pe care cumva le-ai meritat, ci inscripții divine, amprentele inconfundabile ale chemării tale. Acestea sunt contururile vasului unic pe care Dumnezeu te modelează să fii. Gândește-te la Moise, care a încercat să se ascundă în spatele vălului bâlbâielii sale, convins că acest impediment îl va reduce la tăcere pentru totdeauna, împiedicându-l să îndrăznească vreodată să vorbească pentru Dumnezeul atotputernic. Totuși, Dumnezeu a ales limba ezitantă pentru a confrunta cel mai puternic imperiu. Consideră-l pe Pavel, care s-a luptat cu un țepuș în carne persistent, o slăbiciune sau o afecțiune pe care l-a implorat pe Dumnezeu de 3 ori să o îndepărteze. Dar răspunsul lui Dumnezeu nu a fost îndepărtarea, ci revelația. Harul meu îți este de ajuns, căci puterea mea se desăvârșește în slăbiciune. 2 Corinteni 12:9. Chiar lucrul pe care Pavel îl dorea dispărut a devenit canalul prin care puterea extraordinară a lui Dumnezeu să se odihnească asupra lui. Chiar Mesia nostru, Iisus Hristos, a purtat răni nu doar de lacuie și suliță pe cruce, ci chiar în umanitatea sa, pe deplin Dumnezeu, da, dar și pe deplin atins de durerea noastră, de ispitele noastre, de limitările noastre. Evrei 4:15. Agonia sa din Ghețimani, epuizarea sa fizică, lacrimile sale la mormântul lui Lazar, aceste semne umane nu l-au descalificat de la misiunea sa divină. Le-au legitimat, făcându-l marele preot perfect, care înțelege fragilitatea noastră. Trupul său înviat încă purta semnele răstignirii, dovadă vizibilă a victoriei care a venit prin suferință. Deci de ce rămân atât de mulți blocați în umbră, paralizați de nesiguranță, blamând defectele lor percepute, ascunzându-și poveștile autentice, așteptând un semn sau o senzație de vrednicie perfectă care nu va veni niciodată? Este pentru că, alesule, inamicul, adversarul sufletului și destinului tău, știe un adevăr profund. Dacă ai vedea vreodată cu adevărat acele semne, nu ca pete, ci ca dovadă a ungerii tale, dacă ai înțelege vreodată că cerul și-a ștampilat identitatea asupra ta înainte ca lumea să aibă vreo șansă să-și arunce judecata sau să-și formeze opinia limitativă, ai deveni o forță de neoprit pentru împărăția lui Dumnezeu. Ai umbla într-o autoritate pe care frica nu o poate atinge și rușinea nu o poate reține. Această realizare este o amenințare pentru împărăția lui de întuneric. Să spargem această minciună străveche astăzi, să inițiem o schimbare radicală de perspectivă, de la narațiunea rușinii și descalificării la adevărul divin al semnăturii sacre și calificării. Nu ești un accident, ești marcat pentru o vreme ca aceasta, pentru un scop gravat în însăși structura ființei tale. Așa cum Esau, într-un moment de foame și miopie, a schimbat dreptul său de întâi,
născut de neînlocuit, promisiunea binecuvântării și poziției viitoare pentru o singură masă, imediată, mulți astăzi renunță fără să știe la vasta moștenire a bogăției spirituale și practice a lui Dumnezeu pentru câștiguri sau conforturi trecătoare, temporare. Această mentalitate înșelătoare îi face să se roage neîncetat pentru provizie, în timp ce resping sau neglijează activ însăși înțelepciunea, înțelegerea spirituală și principiile împărăției care deblochează și susțin acea provizie. Cer recolta în timp ce refuză să semene semințele potrivite sau să cultive solul pe care Dumnezeu le-a dat. E ca și cum te rogi pentru lumină, dar ții perdelele trase strâns, preferând întunericul familiar al confuziei, clarității radiante a adevărului divin. Dacă simți o mișcare, o călăuzire în spiritul tău, să mergi mai adânc în înțelegerea realităților profunde, practice ale învățăturilor lui Hristos, să descoperi cheile ascunse care deblochează abundența și scopul pe care El l-a promis, atunci e-book-ul în ediție limitată, cele 10 adevăruri ascunse ale pildelor lui Isus, este conceput pentru tine. Acesta dezvăluie lecții practice conduse de Duh, extrase direct din cuvintele pământești ale lui Hristos, principii care se aplică nu doar teologiei abstracte, ci și domeniilor tangibile ale finanțelor, relațiilor și bunăstării generale. Aceasta nu este doar cunoaștere intelectuală, este înțelepciune menită să-ți transforme viața de zi cu zi. Vei găsi linkul în comentariul fixat, dar fereastra pentru această resursă specifică este limitată. Nu lăsa această oportunitate să scape ca dreptul de întâi născut al lui Esau. Pasul 1. Recunoaște semnătura. Primul pas pe această cale către îmbrățișarea scopului tău marcat necesită o onestitate brutală, o dorință de a înfrunta locurile inconfortabile din interior. Vei recunoaște în sfârșit capitolele din povestea ta, locurile din sufletul tău, experiențele gravate în memoria ta pe care ai încercat cu disperare să le ștergi, să le maschezi sau să pretinzi că nu s-au întâmplat niciodată. Rănile care încă dor, ciudățenile pe care le-ai mascat, pasiunile înverșunate care s-au simțit în dezacord cu toți ceilalți, momentele în care te-ai simțit cu totul pierdut sau trecut cu vederea. Așa cum David, viitorul rege, a păstorit oile în câmpurile solitare, adesea ignorate, departe de sala tronului palatului, obscuritatea sa privată nu a fost o pedeapsă sau o întârziere în planul lui Dumnezeu. A fost terenul crucial deliberat de pregătirea lui Dumnezeu. În acel loc liniștit, nevăzut, a învățat curajul luptându-se cu lei și urși, a dezvoltat abilități cu praștia și a șlefuit încrederea în Dumnezeu și a compus psalmi care mai târziu aveau să conducă o națiune în închinare. Istoria sa în câmpuri nu a fost un ocol, a fost fundamentul esențial, dovada vitală pentru domnia sa. Istoria ta cea dezordonată, cea banală, cea miraculoasă, este curiculumul conceput specific de Dumnezeu pentru a te pregăti pentru misiunea ta divină. Nu este o greșeală, este dovadă. Pasul 2. Redenumește rănile, fiecare bătălie dată, fiecare încercare îndurată, fiecare pierdere suferită lasă o urmă de neșters pe suflet, pe spirit, uneori chiar și pe corp. Dar puterea nu stă în urma însăși, ci în numele pe care îl dai, în sensul pe care îl atribui. Va fi etichetată cu rușine, regret și înfrângere, sau cu mărturie, putere și victorie? Gândește-te la Iacov, care s-a luptat toată noaptea la vadul Iaboc, nu doar cu un om, ci cu Dumnezeu însuși. A ieșit schimbat pentru totdeauna, purtând o șchiopătură ca rezultat al întâlnirii divine. Acea șchiopătură nu a fost doar o infirmitate fizică, a devenit o amintire vizibilă pe tot parcursul vieții, o insignă de onoare că se luptase cu cerul, se confruntase cu divinul și supraviețuise, ba chiar prevălase. Geneza
32, 22, 32. Ai autoritatea dată de cel care a învins moartea și a purtat propriile sale cicatrici să-ți redenumești cicatricile. Privește acel loc de durere, acea amintire a eșecului, acea experiență de respingere și declară profetic: aici m-a întâlnit Dumnezeu, aici am învățat să am încredere în El. Aici puterea sa a fost făcută perfectă în slăbiciunea mea. Acest semn nu este înfrângerea mea, este altarul unde Dumnezeu s-a arătat pentru mine. Pasul 3. Eliberează-te de frica de a fi diferit. Imaginează-ți dacă Petru, impulsiv, pasional și adesea predispus la greșeli, s-ar fi simțit obligat să se încadreze în tiparul ucenicilor liniștiți, studioși. Ar fi rămas pescar pe malurile Galilei, prinzând pește, poate conducând un mic grup sinagogal, dar fără a ieși vreodată din barcă pe apă, Matei 14:29, fără a fi vreodată stânca pe care Hristos își va zidi biserica, Matei 16:18. Atunci când permiți fricii de a părea diferit, de a fi înțeles greșit sau de a ieși în evidență să-ți dicteze alegerile, te împotrivești unicității care este esențială pentru destinul tău divin. Dumnezeu nu te-a chemat să fii o copie fidelă. El te-a chemat să fii o capodoperă originală, purtând semnătura sa distinctă. Trupul lui Hristos prosperă prin diversitate. 1 Corinteni 12:12-27. Funcția ta specifică, perspectiva ta unică, darul tău specific sunt indispensabile. Aduți întregul sine înaintea lui Dumnezeu și înaintea celorlalți. Brut, cu toate marginile tale percepute ca fiind aspre, ciudățenile tale, gândurile tale neconvenționale și pasiunile tale adânc înrădăcinate. Cerul nu a intenționat niciodată să te integrezi perfect în fundal. Ai fost trimis să ieși în evidență, nu pentru propria ta glorie, ci ca o dovadă vie, respirând a harului extraordinar și a puterii creative a lui Dumnezeu, lucrând într-un vas unic modelat. Pasul 4. Dialog cu destinul acesta nu este un joc pasiv de așteptare. Destinul nu este doar ceva ce ți se întâmplă, este ceva cu care te angajezi activ. Începe un dialog dinamic cu autorul poveștii tale. Treci dincolo de simplul "de ce eu?" și începe să întrebi: Doamne, ce înseamnă asta? Ce scop servește acest semn? De ce mi s-a frânt inima? Și am empatizat profund aici, în această situație specifică sau cu acest grup specific de oameni, dar poate nu la fel de intens acolo. Ce povară specifică ai pus în mine? Ce experiențe ai țesut în viața mea, poate chiar cele dureroase, care sunt necesare pentru a vorbi acestei generații, pentru a sluji acestei lumi specifice care suferă, la fel ca Estera, care a fost pusă într-o poziție de influență pentru un astfel de timp ca acesta. Estera 4:14. Istoria ta personală, setul tău specific de experiențe, sensibilitățile tale unice, momentele tale de suferință și triumf, ele conțin ingredientele pe care cerul le va folosi pentru eliberare, pentru vindecare, pentru descoperiri în viețile altora. Nu-ți reduce la tăcere povestea. Este însăși limba pe care Dumnezeu o va folosi pentru a-și comunica dragostea și puterea prin tine. Pasul 5. Ieși în evidență. Marcat, chemarea nu este să ieși în evidență atunci când ești perfect, când toate semnele au dispărut, când te simți complet vindecat sau întreg. Chemarea este să mergi înainte, în scopul tău, nu în ciuda semnelor tale, ci tocmai datorită lor. Poartă-le cu tine ca pe niște credențiale. Amintește-ți cum Iisus, după învierea sa, a arătat în mod deliberat ucenicilor săi mâinile și coasta sa. Ioan 20:20, l-a invitat pe Toma, cel îndoielnic, să întinde mâna ta aici și pune-o în coasta mea. Și nu fi necredincios, ci credincios. Ioan 20:27. Iisus și-a prezentat rănile ca dovadă a învierii, nu ca rămășițe ale înfrângerii. Ele erau dovada incontestabilă a lucrării sale terminate și a identității sale. Transparența ta
Dorința ta de a fi autentic în legătură cu călătoria ta, luptele tale și harul care te-a adus prin ele nu te va descalifica. Va debloca vindecarea, speranța și curajul în alții care se văd reflectați în vulnerabilitatea ta. Mărturia ta autentică, împărtășită nu dintr-un loc de performanță, ci dintr-un loc de supunere, este o armă spirituală puternică care dezbracă de rușine stăpânirea dușmanului în viețile altora. Pasul 6 predă totul, semnătură și cicatrici. Aceasta este poate cea mai profundă și eliberatoare cotitură, actul de predare totală. Este ușor să ne predăm punctele forte pentru a fi folosite de Dumnezeu, talentele noastre, cunoștințele noastre, resursele noastre. Dar angajamentul mai profund, actul care eliberează o putere divină exponențială, este predarea nu doar a darurilor tale, ci și a îndoielilor tale, a nesiguranțelor tale, a stângăciei tale, a ciudățeniilor tale, chiar și a celor mai profunde regrete și a locurilor în care te simți cel mai inadecvat. Oferta supremă pe altarul scopului este sinele tău needitat, nefiltrat, cu toate semnele vizibile. Pavel, înțelegând acest mister, a declarat: de aceea mă voi lăuda cu atât mai bucuros cu slăbiciunile mele, pentru ca puterea lui Hristos să se odihnească peste mine. 2 Corinteni 12:9. Nu celebra slăbiciunea în sine, ci schimbul divin care se întâmplă atunci când și-a adus insuficiența înaintea lui Dumnezeu cel atotsuficient. Acea invitație îți este extinsă și ție. Predă nu doar potențialul tău, ci și durerea ta. Oferă nu doar victoriile tale, ci chiar câmpurile de luptă unde ai fost rănit. În această predare radicală, puterea nemăsurată a lui Hristos găsește terenul cel mai fertil pentru a se odihni asupra ta și a lucra prin tine. Îți oferi bucățile frânte maestrului artist, având încredere în el că va crea un mozaic de o frumusețe și un scop uluitoare. Pasul 7. Activează-ți vocea, călătoria ta unică, cu semnele, încercările și triumfurile sale specifice. Te-a echipat cu o voce care poate ajunge în locuri și inimi unde nimeni altcineva nu poate ajunge. Dușmanul luptă cel mai mult și cel mai feroce tocmai în zonele în care porți cea mai mare ungere și autoritate. Locurile în care ai fost cel mai mult atacat, poate prin rușine, frică, dependență, traumă sau respingere, sunt adesea exact locurile în care Dumnezeu te comisionează să aduci lumină, vindecare și adevăr. Vocea ta, purtând rezonanța experienței condimentate cu har, este un instrument divin. Este timpul să activezi acea voce, să declari, chiar dacă este doar o șoaptă liniștită de credință acum: sunt marcat de Dumnezeu pentru o misiune divină. Povestea mea, cu toate cicatricile ei, nu este o barieră, ci un pod. Cerul are ceva de făcut prin mine, o lucrare specifică de har și adevăr, care nu poate fi făcută de nimeni altcineva în exact același mod. Vorbește adevărul tău, vorbește adevărul lui Dumnezeu asupra vieții tale și a vieților altora și privește cum fortărețele dușmanului încep să se prăbușească sub autoritatea vocii tale unse de Dumnezeu. Alesule, iată adevărul incontestabil, revelația pentru care ai fost condus aici. Prea mult timp ți-ai citit greșit semnele, interpretându-le ca dovadă a eșecurilor tale, a imperfecțiunilor tale, a greșelilor tale, sau ca motive să crezi că ești descalificat sau trecut cu vederea. Dar ce-ar fi dacă ți-aș spune, nu ca pe o platitudine reconfortantă, ci ca pe o certitudine divină, că aceleași semne nu sunt dovada a pierderii, ci niște indicatoare sacre, faruri care te ghidează spre scopul tău dat de Dumnezeu? Ele sunt puncte cardinale care te direcționează către sfera specifică de influență și slujire pentru care Dumnezeu te-a proiectat. Acest moment, chiar acum, pe măsură ce auzi aceste cuvinte, este momentul tău personal al rugului aprins, Exod 3:1-10.
Dumnezeu nu te observă pur și simplu, îți strigă numele, chemându-te din ascunzătoare, din pustiul confuziei și al îndoielii de sine în claritatea planului său divin. Așa cum Moise a trebuit să pășească pe pământ sfânt și să-și scoată sandalele în prezența slavei lui Dumnezeu, ești chemat să ieși din pantofii familiari, incomozi ai rușinii și îndoielii, pe pământul sfânt al scopului tău. Cerul nu face niciodată greșeli cu ceea ce marchează. Proiectantul Universului nu lasă pete accidentale pe cele mai prețuite creații ale sale. Fiecare linie, fiecare umbră, fiecare trăsătură unică de pe pânza sufletului tău este intenționată. Singurul lucru rămas este acordul tău, un da răsunător la chemarea divină. Acesta este ceasul să pășești înainte, indiferent de ce au spus alții despre tine, indiferent de cum te-ai judecat singur, indiferent de cum ai crezut că ar fi trebuit să meargă lucrurile sau cum arată o călătorie normală. Așa cum Iisus, stând înaintea ucenicilor săi, și-a prezentat în mod deliberat rănile ca dovada incontestabilă a învierii sale, nu ca simboluri ale înfrângerii sale, ci ca mărturie supremă a victoriei sale asupra păcatului și a morții. Așa și călătoria ta, în toate detaliile ei brute, reale, needitate, cu fiecare singur semn pe care îl porți, este chiar dovada care mărturisește că Hristos este viu, activ și lucrează cu putere în și prin tine. Descoperirea ta, pășirea ta în plinătatea destinului tău, nu este contingentă de ștergerea semnelor pe care le porți, ci de îmbrățișarea lor curajoasă ca martori sacri ai puterii transformatoare și ai credincioșiei neclintite a lui Dumnezeu în viața ta. Înainte să derulezi, oprește-te și fii parte din ceea ce construiește Dumnezeu aici. Lasă o cerere de rugăciune în comentarii, ceva real, ceva ce-ți apasă inima, ceva ce ai nevoie ca cerul să atingă. Apoi ia-ți un moment, privește cererile pe care alții le-au împărtășit și ridică pe cineva cu cuvinte de încurajare sau un simplu emoji de rugăciune. Aceasta nu este doar vizionarea conținutului, este consacrare punându-ne deoparte pentru scopurile lui Dumnezeu. Minunile se înmulțesc atunci când credința se conectează și comunitatea mijlocește. Dacă ceva din acest cuvânt ți-a mișcat spiritul, dacă ai simțit un impuls divin sau o confirmare, nu te reține. Cineva din cercul tău, cineva din familia ta, cineva pe care îl cunoști, așteaptă disperat acest exact mesaj de speranță și scop. Distribuie-l direct cu ei. Și dacă ai simțit acea profundă tragere divină, acea recunoaștere că acest spațiu este pentru tine, abonează-te acum ca să nu ratezi ceea ce Dumnezeu va elibera în continuare pentru a te împuternici și echipa. Dacă acest mesaj a aprins ceva puternic în tine, dacă s-a simțit ca o activare a adevărului în spiritul tău și te simți chemat să ajuți să ajungă la mii de alți aleși care sunt încă pierduți în confuzie, poți deveni membru al canalului. Sprijinul tău constant ne ajută să continuăm să construim acest spațiu sacru, creând mai multe mesaje de speranță și descoperire. Sau lasă un super mulțumesc la acest videoclip. Fiecare sămânță semănată aici, indiferent de mărime, devine partea miracolului altcuiva, ajutându-ne să ajungem mai departe și să avem un impact mai profund. Nu vizionezi doar un videoclip, construiești activ ceva etern cu noi, o mișcare de credință și revelație. Aceasta este familia ta spirituală, un loc unde aparții, un loc unde ești văzut și celebrat pentru cine Dumnezeu te-a marcat să fii. Și suntem abia la început.